Bine v-am găsit! Astăzi vom face un salam de biscuiți cu fistic. Este o rețetă de post vegană și mai dietetică care nu conține zahăr, dar cred că se poate face în perioada sărbătorilor de iarnă, ținând cont că dorim și noi să facem ceva mai deosebit pentru musafirii noștri. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, atingeți acolo unde scrie altele și mai multe. Și le voi aminti și acum. Aici am 400 de grame de biscuiți de post fără zahăr, pe care i-am rupt așa bucăți cu mâna, bucățele și mai mici și mai mari. O să vă las sus în dreapta și în descriere o rețetă pe care va trebui să o dublați dacă doriți să faceți din acei biscuiți. Deci trebuie să aveți 50 de biscuiți. 400 de grame de pastă de fistic am pus deasupra, la fel o să vă las sus în dreapta și în descriere o rețetă de pastă de fistic făcută în casă și bineînțeles va trebui la fel să măriți rețeta. Și am adăugat și 250 de grame de cremă de cocos, doar partea tare. Această pastă de fistic, de data aceasta am îndulcit-o la fel cu puțină stevia. Puteți folosi pudră de stevia 10 grame sau o lingură de stevia lichidă pentru a îndulci această pastă de fistic. Vom amesteca foarte bine toate ingredientele până totul este foarte bine omogenizat. Apoi vom pune această compoziție pe o foaie, pe o hârtie de copt și, bineînțeles, îi vom da o formă lunguiață, o formă de ruladă sau de salam, cum doriți să îi spuneți. Vom presa foarte bine, trebuie să presăm foarte bine, să simțim la mână că toți biscuiții sunt. Deci compoziția este compactă, compoziția trebuie să fie compactă și vom da acest salam de biscuiți așa cu tot cu hârtia de copt la congelator. Eu l-am lăsat peste noapte la congelator, dar puteți să lăsați câteva ore până se întărește. Apoi am topit ciocolata, 150 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia. Am topit-o pe baie de abur, așa cum se vede, puteți să o topiți și pe aragaz, pe baie de abur sau în cuptorul cu microunde, cum vă vine mai ușor. Am adăugat și o lingură de cremă de cocos, la fel doar partea tare, dar puteți adăuga o lingură sau două de ulei vegetal, de preferat să fie nerafinat, pentru că este mai sănătos. Și când ciocolata s-a topit, o vom pune peste această ruladă. Deci, așa cum se vede, la mine ciocolata nu este foarte lichidă, deci nu o să curgă de pe, nu trebuie să o punem foarte lichidă pentru că o să curgă de pe ruladă și o să se scurgă pe hârtie. La fel aici, pe acest platou, am o hârtie de copt și am întors rulada și am pus și pe partea de jos ciocolată prima dată. Deci am folosit o hârtie de copt pentru că în momentul când ciocolata se va întări, o vom putea îndepărta foarte ușor hârtia de copt. Am turnat restul de ciocolată peste ruladă și am întins-o foarte bine cu o spatulă. Puteți să puneți mai puțină ciocolată, dar va fi într-un strat foarte subțire și când veți tăia acest salam de biscuiți sau această ruladă, fiind foarte subțire, se va sfărâma. Așa că recomandarea mea este să folosiți, așa cum am folosit eu, 150 de grame de ciocolată din aceasta vegană îndulcită cu stevia. Când am terminat de pus ciocolata, am presărat deasupra și fistic tăiat grosier. Am topit și 50 de grame aproximativ de ciocolată vegană
albă pe care eu am colorat-o cu un jeleu de zmeură și am pus peste această ruladă așa cum se vede, ca să aibă un aspect cât mai plăcut. Și chiar și pentru gust. Îi va da un gust puțin altfel această ciocolată cu zmeură. Când am terminat de pus și ciocolata aceasta, am dat rulada la frigider pentru minim o oră, iar apoi când s-a întărit ciocolata, am îndepărtat această hârtie de copt și am pus-o pe un platou. Am îndepărtat puțin marginile de jos. Așa arată rulada. Acum se poate tăia și se poate servi. Recomandarea mea este să nu faceți, ca de obicei, să nu faceți abuz. O feliuță, maxim 2, sunt suficiente, pentru că chiar dacă nu conține zahăr, este suficient de dulce această ruladă, acest salam de biscuiți. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!